Ho, ho, ho! Sau hei, hei, hei! Ia, voi ați fost cuminți? Bine, în afară de copii frustrați, haterii care raportează conturi de Instagram. Pentru că ei n-au fost cuminți, da? Sunt niște copii invidioși și răi, da? În fine, n-are rost să continui. Am aici ceva pentru viitorul acestui canal, să zic așa. O să vedeți ceva nou pe acest canal. Și vedeți? Eu cred că o să mă dau de voi puțin așa la început, dar nu. Professional Instruments. Chică. Ar fi un instrument profesional. Chică profesional, precizie, safe și durabil. Aici la fel, aici la fel. Bun. Și să văd câți dintre cei care fac YouTube pe tema asta din România o să mă copieze și la treaba asta, da? Bine, și eu am copiat pe cineva, da? Mă rog, am copiat. Am văzut că fac și alții treaba asta și am zis de ce să nu fac și eu, pentru că nu face nimeni din România, da? Deci în momentul de față, nimeni nu face treaba asta din România. Cel puțin la canalele de pirotehnice, da? Și atunci eu n-am copiat pe nimeni din România. Dar după ce fac eu treaba asta, să văd câți o să mă copieze, da? Sunt curios să văd. Ia, să văd câte canale o să mă copieze pe treaba asta. Și o să zic că nu, că nu l-am copiat pe Pyroman, că l-am copiat pe ăla din străinătate. Păi dacă l-ai fi copiat pe ăla din străinătate, ai fi făcut deja treaba asta. Nu după ce am făcut eu, da? Uitați aici. Un sonometru sau un măsurător de... a nivelului zgomotului, a nivelului zgomotului sau nu, ceva de genul. Sonometru. Sound meter. Bun. Așa. Ia să vedem. Uitați aici. Niște chestii, cablu de date, aici încă o chestie, o antenă sau ceva de genul. Pentru a prinde sunetul mai bine. CD-ul de instalare, cărticică de instrucțiuni. Avem aici o buretele, stați că așa nu se vede, se vede. Este buretele care vine acolo pe capăt, da? Aici, deci vine frumos aici. O să testăm noi și fără burete, să vedem până vă dați seama că n-am mai folosit o astfel de chestie și o să încercăm cu și fără burete. Da? Și acest măsurător, cu toate că ei zic că este profit, cele care sunt într-adevăr profesionale, alea costă sute de euro, dacă nu 1000, 2000 de euro, alea profi, care sunt folosite de către firme care certifică produse, de exemplu, da? Unde este nevoie de măsurare al sunetului emis, a unor produse, da? Acolo este vorba de o sculă profi care costă. În fine, gata, am echipat treaba asta. Evident, i-am pus deja baterie și vedeți aici avem... Putem să-i punem și pe stativ, deci când mă duc la filmări, pe lângă că e stativul cu mine pentru cameră, mai trebuie să iau un stativ și pentru treaba asta, pentru că nu se măsoară la sol. Deci nu pui chestia asta jos și măsoară, trebuie să fie la o anumită distanță, da, înălțime, față de sol și atunci am nevoie de un stativ. Bun, așa, bine, trebuie să reglez data. Acum nu știu cât de ok se vede. Momentan
Mă sară sunetul din încăpere, da? Eu vorbesc și se aude bine. Ar trebui să fiu în partea cealaltă, acolo, în față, ca să mă sare corect. Ați văzut? A crescut, dar nu a rămas. Nu a rămas, pentru că în continuare tot măsoară și atunci îi dăm max. Ați văzut? Rămâne blocat. Cât a măsurat cel mai mult? 93,2. 95, vedeți? Da? Ajuns la 93, dar pleacă înapoi. O să vedem treaba asta, vedeți? Și voi are aici butoane, pot să înregistrez, da? Vedeți record, pot să înregistrez sunetele măsurate, pot să ștergi, iar aici levelul sus-jos. Noi o să folosim așa, o să testăm așa, ia să vedem. Am pocnit din degete cu 94,8 decibeli. Da, bine, la distanța aproape de acest capăt. Oricum, noi o să încercăm să respectăm detaliile de pe, ziceți, de pe produs, da? Deci dacă, nu știu, pe Piccolo scrie, nici nu știu, scrie, ar trebui să scrie. Dacă scrie acolo, nu știu, 120 de decibeli, la nu știu, 25 de metri, dar stați așa, stați așa. Deci, am aici la îndemână un Piccolo pentru că am filmat un video mai devreme cu o colecție. Poate ați văzut deja colecția și vedeți? 113 decibeli la 8 metri distanță. Deci, de exemplu, la acest produs, da, la acest Piccolo, noi o să trebuiască să respectăm distanța de 8 metri, da? Și vedem aici 113 decibeli. Deci o să testăm dacă o să avem sau nu 113 decibeli la 8 metri distanță la acel produs. La un alt produs, standardul de obicei, nu știu, 15 metri la pocnitor, evident, la chestii mai mari, distanță mai mare, dar o să testăm și o să respectăm regulile, sau regulile, nu regulile, ci descrierea produselor, da? Deci, distanța și să verificăm decibelii. Bun, cam asta este și cu acest sistem de măsurare a sunetului. Nu știu dacă o să apuc să testez ceva în 2021, da? Dar începând din 2022 o să folosim acest instrument pentru testarea nivelului de zgomot al produselor. Și mă repet, să văd câți dintre cei care fac YouTube în România cu produse pirotehnice, câți dintre aceste persoane o să își achiziționeze și ei un sistem de genul și o să mă copieze. Mă repet, eu am copiat pe cineva din străinătate, da? Am văzut și Mahoney și mai mulți folosesc treaba asta la unele clipuri, dar din România nimeni, da? Sunt primul și atunci să văd cât se iau după mine și fac și ei treaba asta. O să fie. Eu sunt sigur că o să fie. Nu neapărat că e un lucru rău, dar eu încerc să am conținut, cum să vă spun, conținut original, conținut propriu, da? Încerc să nu copiez. Deci eu fac în felul meu aceste clipuri sau ce fac. Nu mă uit cum face Mahoney sau oricum n-am cum să fac treaba aia pentru că nu avem noi banii aia și nu avem noi produsele alea la disponibilitate ca să facem treaba aia, da? Dacă aș câștiga din YouTube, de exemplu, pe o baterie de artificii, da? Fac test la o baterie de artificii și aș încasa atâția bani încât să îmi acopere cheltuiala aia pentru acea baterie, da, aș testa mult mai multe baterii, aș testa multe chestii,
dar nu prea merge treaba asta și foarte rar se întâmplă ca venitul pentru acel clip să-mi acopere cheltuiala pentru acel produs, da? Să nu mai vorbim de deplasare la pădure sau în afara orașului unde să nu deranjez, cu toate că sunt legale, produsele le pot folosi, dar, mă repet, nu e ok să deranjez, mai ales când eu când ies fac mai multe teste și, în fine, multe de discutat, nu ține de acest clip, dar am zis să menționez și treaba asta. Bun. Nu știu ce o să fie, care o să fie primul produs, eventual nu știu. Lăsați voi în descriere ce produs să testăm în prima fază cu acest professional soundmeter. Da? Un sonometru. Eu cred că o să testăm FS3-ul, da? Nu știu, nu mai țin minte. Pe FS3 avem inscripționat decibelii, trebuie să avem. O să testăm. FS3, da? Este cel mai popular din România. Sunteți de acord? Dacă sunteți de acord, lăsați acolo comentarii. O să testăm FS3-ul, da? În prima fază. Bine. Asta este. Eu am primit cadoul de la Moș. Voi, haterii care reclamați conturi de Instagram, nu doar pe al meu, ci pe a multora din România, da, cu produse pirotehnice. Voi, sper că ați primit. Nu e lușe, da? Nu e lușe de la Moș, nimic altceva, da? Și poate o să învățați să nu mai fiți hater. Poate învățați, acum sunteți copii, dar în viață o să învățați să nu mai fiți invidioși, ci să luptați dacă doriți sau vă doriți ceva. Trebuie să lupți în viața asta. Pentru că nu rezolvi nimic dacă ești invidios pe cineva sau pe ceva. Da? Deci nu mai fiți invidioși, nu mai fiți hater, nu mai fiți frustrați. Bă, avem o singură viață. Nu, nici eu, nici voi, nimeni nu are mai multe vieți. O singură viață avem. De ce să nu trăim liniștiți? Nu vă înțeleg pe mulți, sincer. Dar poate unii dintre voi să deșteaptă totuși. Și atunci eu deja sunt mulțumit că am reușit să fac pe o singură persoană să se trezească, da? Vă salut. Discutăm altă dată treaba asta. Pa!